Catisma a 12-a. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pleacă, Doamnă, urechea Ta și auzi-mă, întoarce fața Ta de mamă și miluiește-mă. Lumina Sfintei Tale frumuseți veselește sufletul meu, milele Tale sunt mai bune decât mierea și fagurul, darul Tău luminează mintea. Izvorul bunătății Tale adapă pe cei însetați. Vederea îngerească a feței Tale ne abate de la păcat. A te vedea, a te cunoaște și a ne închina Ție este rădăcina fericitei nemuriri, iar a proslăvi puterile Tale este calea mântuirii. Temelia vieții duhovnicești este să-L iubim pe Domnul nostru Iisus Hristos din toată inima și din tot sufletul, să iubim pe iubita lui Maică, pe preacurata pururea Fecioară Maria, care l-a născut după trup, să o cinstim și să ne închinăm cu evlavie, că ea este o preaslăvită împărăteasa cerului, mai cinstită decât heruvimii și mai slăvită decât serafimii. Lucruri preaslăvite se grăiesc despre Tine, o preasfântă biserică și rai cuvântător. Cei ce nădăjduiesc cu adevărat spre Tine vor dobândi toate comorile cerești, iar cei ce Te cheamă în viața aceasta nu se vor lipsi de viața cea veșnică și fericită. O prea milostivă stăpână, Te rugăm să trăim cu darul Sfântului Duh și prea dulcele Tău nume, să fie pururea în inimile noastre. Preasfântă născătoare de Dumnezeu și pururea Fecioară Maria, Tu singură ești grabnică ajutătoare spre mântuirea mea. Ziua și noaptea Te chem pe Tine, caută spre necazul inimii mele și mângâie cu cercetarea Ta cerească Duhul cel deznădăjduit, că s-au mulțit fără de legile în sufletul meu și nu este pace în oasele mele din pricina păcatelor mele. Dar mă rog Ție, Stăpâna Atotputernică, ajută-mi să stau împotriva voii mele cele rele și întărește inima mea în lupta cu poftele cele trupești. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă Ție, preasfântă stăpână, de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioară Maria. Milele Tale, preasfântă stăpână, în veac le voi cânta, unde lemnul îndurărilor Tale înmoaie inima mea cea înăsprită și cu mirul milei Tale vindecă rănile mele cele păcătoase. Mă rog Ție, Stăpâna Cerului și a Pământului, să mă aperi cu față veselă la sfârșitul meu și vederea Ta cea cerească să veselească ieșirea sufletului meu. Izbăvește-mă, Stăpână, de moarte năprasnică, pentru ca să nu se bucure de mine vrăjmașul sufletului meu. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă Ție, preasfântă stăpână, de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioară Maria. Stăpână, Doamnă Fecioară, scăpare ne-ai fost nouă în toate necazurile noastre și acum din cer trimiți darul Tău peste toate cerurile noastre cele bune. Dacă din pricina păcatelor noastre vei opri mirele Tale, ne vor năpădi toate răutățile, că nu avem altă stătătoare înaintea lui Dumnezeu afară de Tine. Mântuiește-ne, Stăpână, mântuiește-ne, că la Tine nădăjduim și în Tine credem cu neîndoire, că nădejdea noastră niciodată nu va rămâne de rușine. Cel ce trăiește cu ajutorul Maicii Domnului se va sălășlui sub puternicul ei acoperământ. Potrivnicul vrăjmaș din iad
nu îl va vătăma și săgeata lui cea zburătoare nu se va atinge de el. Ca o stăpână prea puternică, îl va păzi de lațul vânătorului și cu aripile sale îl va acoperi. Strigați către ea tot ce sunteți în nevoile voastre și rana cea pierzătoare nu se va apropia de sufletele voastre, nici de trupurile voastre, căci ea va aduce pretutindeni mântuirea sa. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție, prea sfântă stăpână, de Dumnezeu născătoare și pururea fecioară, Maria. Pe Maica Dumnezeului nostru o vom cânta, că prin ea bucurie s-a dăruit lumii, prin ea omenirea s-a dezlegat de blestem și noi ne-am izbăvit de necazurile cele cumplite. Doamne, păzește-ți turma prin mijlocirea cele ce te-a născut pe tine. Păzește turma pe care ai răscumpărat-o cu cinstitul tău sânge și păzește nevătămată de năvălirile vrăjmașilor ca să preamărim îndurate dumnezeiasca ta pogorâre. Întinându-mi sufletul cu patimile, prea curată născătoare de Dumnezeu, cu rugăciunile tale curățește-mă, căci tu ești focul cel curățitor al celor ce cu credință se roagă ție. O prea milostivă stăpână împărăteasă cerească, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, cunosc toate păcatele mele și necurățiile inimii mele și cum aș îndrăzni să alerg la tine, eu nevrednicul, și să-ți aduc cererile mele. Dar cunosc și marea ta milostivire, precum și îndurările tale pe care pururea le reverși asupra neamului creștinesc. Tu, dar, ești chezășia cea ajutătoare a păcătoșilor. Tu cunoști prea curată, Maică Fecioară născătoare de Dumnezeu, necazul inimii mele și mâhnirea Duhului meu. Cu o sârdie, dar, te rog, toate necazurile mele care au venit peste mine, după bună și sfânta voia Domnului nostru Iisus Hristos, întocmește spre bine cele ale mele, cu judecățile care le știi. Dar dacă vreo rană s-a făcut de către vrăjmașul sufletului meu, cu atotputernicul tău ajutor, zdrobește viclenia lui și izbăvește sufletul meu de ademenirile lui necuvioase, că ție toate sunt cu putință, ceea ce ești plină de milă și de bunătate, că tu ești prea slăvită în veci. Amin.